Salutare tuturor și bine v-am regăsit la Masa Roșie. Astăzi, alături de mine îl avem pe Eugen Nicov, actor la Teatrul Night Buguță. Poți spui ceva despre tine? Despre mine? Te rog. Gata. Atât? Ați înțeles. Nu. Atenție! Prima întrebare. Cea mai înaltă statuie a lui Isus din lume se află în Polonia. Ea a devenit celebră datorită abilității ei de a împărți Fericire. Credință. Probabil stă așa. Nu știu, eu văd statuie și din Brazilia. Ea are probleme în Brazilia. Mamă! Ea împarte lumină? Asta e și filozofic, nu poți să atingi, dar e material, tu plătești pentru asta. Poți plătești pe ceva ca să nu atingi? Internet? Da. Da? Ce? Nu înțeleg. Ce? Dar ce că ce? Internet? Da, aici și antene 5G. De aici și chipurile acelea sunt piele, de aici atât. 2. Aristotel consideră că el este ceea ce deosebește oamenii de animale. Cu toate că el este un animal. Ce este el? Un animal. Mai mult? Zeu. Haide mai. Spirit. Omul? Nu știu. Râsul. Animalele nu râd. Numiți culorile curcubeului. Dar eu nu știu după rând. Indigo, avem roșu, avem galben, avem albastru, avem... Dar câte culori sunt? 7? Portocaliu? Probabil, da. 5 avem. Și verde? Nu, verde. Este verde în... Verde nu e curcubiu? Băi, Ai, mă, nici la asta nu ne pricepem. Hai, Cam asta. numește-le și eu îți spun, dacă da să Păi, Roșu, galben, albastru, indigo. Hai, zi. Verde nu e, așa -i? Este. Ok, verde. Portocaliu. Violet? Putem Da. 0,5. Ține. Nu, eu trebuie să dau. Hai, dai. 0,5. 0,25 și 0,75. Din cer, conform opiniei lui Hipocrate, se formează primii dinți ai omului. Laptele mamei. Corect. Da? Nu sunt mândră. Regizorul Jean-Luc Godard afirmă că un film trebuie să aibă neapărat un început, un mijloc și un sfârșit, dar nu neapărat, continuați, Intrigă? Nu știu ce sfârșit. Un început concret. Un mijloc concret. Nu neapărat personaj. Din titlu. Actori. Replici, cuvinte. Să fie film. Un film trebuie să aibă, să nu fie film. Regizor? Asta trebuie să fie consecutive. Să nu fie consecutiv. Da. numiți o țară în care este imposibil să cumperi Coca-Cola. Brazilia. Nu te leg. Coreea de Nord? Nu știu. Dar de ce? Dar de ce? Dacă acolo sunt foarte multe lucruri să interzis. Ce presupune arma lui Chekhov? Nu știu. Dacă este... Stai, să-mi slab să dacă o armă... În rus ar suna если пушка на сцене, она должна стрелять. Unde este duminica înaintea sâmbetei? La sfârșitul săptămânii? Încă o dată, la sfârșitul săptămânii, duminica este înaintea sâmbetei? E în vreo limbă ceva? La distracții. Da, pentru că sâmbătă poți să bei și duminica te relaxezi. Dar nici așa nu e logică, Da, deci, adică este- nici am spus-o. În mintea omului. Nu-i în vreun calendar evreiesc ceva sau calendar chinezesc, nu? În Arabia Saudită. Nu. În desene animate. În de astea calendar care se deschid, știi? Index? Și de logic, Pentru că da. duminica e la D și sâmbătă Da. e la S.
Cine deține recordul pentru cele mai multe premii Oscar? Americani. O, bă. E o doamnă. Ok. Câteva secunde. Un indiciu pentru noi azi suntem buni. Atenție. Este Warner Brothers sau e Disney? Și... Nu e asta care... Dar nu... Disney? Walt Disney? Da. Care este cel mai popular nume din lume? John. Maria. Mohamed. Da? Serios? Mohamed? Numiți o carte de-a lui Dostoevski. Crimă și pedeapsă. Eu am uitat că aici trebuie. Eu am obișnuit că n-am știți, hai. De ce Ștefan cel Mare nu mânca mămăligă? Pentru că avea bani și o să cumpere altceva. El a avut o boală, oarecare, probabil. Lui nu-i plăcea mămăligă. Ce studii există că el nu mânca mămăligă? Deși nu mâncam mămăligă, pentru că nu vroia. Ok, hai. Poate încă nu se făcea mămăligă atunci, adică nu era denumire de mămăligă, nu erau ingrediente de mămăligă, nu era popșoi. Nu era popșoi. Bă, nu cred. Dacă sincer nu. Columbu a dus mult mai târziu o porumbă în... Da, măi. Asta a fost logic luată. Cum se numește componenta frunzei care îi conferă culoarea verde? Clorofilă. Câte municipii sunt în Republica Moldova? 1. Hai. Sunt 3. Îs 3. Dar până Îs m-a 3. păsat. Îs 4. Îs 5. Îs 6. 7. 9. 1. 8. 12. 17. 13. Mulțumesc, știam că sunt 13. Mai dar și așa de multe. Rezultatele arată că Eugen a câștigat cu 2 puncte, aproape 2 puncte. El are 7 întreg și 25 și eu am 5 întreg și 75. Deci, mulțumim că ai venit la noi în emisiune. La revedere!